M-am dus la spitalul militar cu o persoană și hai să fac acum analizele dacă toți sunt aici. Ca ofițer aveam obligația să le facem anual analizele și verificarea medicală. Șeful secției hematologie-oncologie m-a invitat la el și mi-a spus: domnule major, îmi pare rău să vă dau o veste proastă, suferiți de o boală a sângelui, este o boală incurabilă, aveți leucemie granulocitară cronică, durata medie este 2-3 ani. Au trecut de atunci aproape 7 ani. În tot acest timp n-am fost spitalizat niciodată. Nu m-a durut nimic. N-am fost nevoit să plătesc doctorii. Cândva am fost preot al diavolului, ca secretar de partid, și am folosit Sfânta Scriptură ca să lupt împotriva lui Dumnezeu și să câștig suflete pentru diavol. Dar Dumnezeu, în marea Lui îndurare, în marea Lui iubire pe care mi-a arătat-o, m-a făcut un preot al Lui. Nu numai că nu m-a doborât și nu m-a pedepsit, ci m-a ridicat acolo unde eu nu speram că ajung vreodată. Vreau să scot în evidență aici activitatea deosebită a domnului pastor Emil Constantin, care de 4 ani de zile își desfășoară activitatea la cel mai înalt nivel, și anume în secția de asistență religioasă din statul major general, unde ne aflăm și acum. Putem spune că în cadrul Ministerului Apărării Naționale colaborăm foarte bine și dezvoltăm o activitate ecumenică cu reprezentanța ai Bisericii Romano-Catolice și mai ales al Alianței Evanghelice, având împreună cu aceștia un singur scop, acela de a împlini voia lui Dumnezeu și a veghea la pregătirea religios-morală a militarilor noștri. Dacă în viața civilă câteodată au mai apărut divergențe din punct de vedere confesional, în armată acestea nu există, înțelegerea și conlucrarea dintre noi fiind totdeauna de bun augur. Eu pot spune că, într-adevăr, el își trăiește credința într-un mod autentic și mai ales pot spune, pe aceasta cred că au spus-o și colegii mei, că îl iubește într-adevăr acum pe Dumnezeu. Eu îi doresc părintelui pastor să slujească în continuare, să fie un exemplu și o mărturie așa cum a fost și până acum, și sper ca această colaborare să nu facă altceva decât să ne apropie mai mult pe cei care suntem de confesiuni diferite, sau dacă putem vorbi de acel concept de ecumenism. Începând cu 1 august 1999, am fost angajat ca și pastor, ca reprezentant al Alianței Evanghelice. Abia privind în urmă îmi dau seama că toate lucrurile acestea au fost răspunsul lui Dumnezeu la rugăciunea mea. După ce m-am întors la Dumnezeu și am regăsit bucuria de a fi creștin, l-am întrebat pe Dumnezeu și am spus: Doamne, dar eu eram un serv al diavolului. Putea diavolul să facă din mine orice. De ce n-a făcut din mine un bețiv, un curvar, atâtea vicii? M-a lăsat să fiu un om moral, un om drept, un om corect. Și Dumnezeu mi-a dat răspunsul și mi-a spus: cu cât erai tu mai moral, cu cât erai tu mai drept, cu cât îți iubeai mai mult colegii și subordonații, cu atât creștea autoritatea ta morală în unitate. Și oamenii te iubeau și te respectau și atunci, sigur, cuvântul tău avea o mare greutate și un mare impact în mintea și în inima lor. Și ce spuneai tu? Că Dumnezeu nu există. A fost o vreme în viața mea când visam să scriu o mare carte despre educația ateistă, în care să combat convingerea și credința creștină. Dar prin mila și îndoirea lui Dumnezeu am scris o carte pe care am intitulat-o Dar acum ochii mei te-au văzut, în care am redat păcatul meu, lupta mea împotriva lui Dumnezeu, dar mai ales iertarea și iubirea Lui. Vreau să vă mai mărturisesc ceva, că niciodată în viața mea n-am fost atât de fericit ca în acești 6 ani și jumătate, aproape 7, dar nu zic nimic, că nu știu ce aduce ziua de mâine, ca în acești ani de când am leucemie. Pentru că fiecare zi este un dar de la Dumnezeu pentru mine, fiecare zi vreau să o pun în slujba lui Dumnezeu și cred că darul lui Dumnezeu pentru mine, care este viața,
trebuie să-l reîntorc spre semenii mei și să le arăt cât de minunat este o relație personală cu Dumnezeu. Dau slavă lui Dumnezeu și nu uit în fiecare zi să-i mulțumesc că dintr-un ateu am devenit un creștin, dintr-un serv al diavolului, secretar de partid în armată, am devenit un serv al lui Dumnezeu, pastor militar, capelan militar, dintr-un om condamnat, dacă vreți, la moarte, trimis într-un fel de armată acasă să-mi aștept moartea, Dumnezeu m-a trimis în